Salutare, dragi prieteni, și iată din nou pe canalul meu de YouTube. Așa cum v-am obișnuit de fiecare dată, aici, în această boxă, rechinul, cel mai mare pormistreț, zic eu, că va fi din România, crescut într-o gospodărie, iar aici, o scroafă Landras, topul de pe lume, da, greutate 250-260 de kilograme. Mi-a venit ideea de a o însămânța cu rechinul, să vedem ce va ieși. Aștept și părerile voastre în secțiunea comentarii acolo. Dacă va ieși ceva din această combinație Landras cu mistreț, când se va face de vier, o să-i mutăm împreună. Scroafa arată într-un mare fel. Avis celor care căutați Landras, așa trebuie să arate. O scroafă Landras. Pentru cei care nu știți, Landrasul are două coaste în plus, da? Ceea ce avem noi aici. Era aici. Rechinul care nu e deloc prietenos, dar el cu noi și noi cu el. Da. Cam atât, oameni buni, și cu acest video. Ne vom auzi în curând. Cu noi postări. Toate cele bune. Doamne ajută și numai bine.